Bun găsit la o nouă ediție din Viața Romilor. Astăzi stăm de vorbă cu Adrian Negrescu, consultant economic, și aflăm cât de tare ne va afecta creșterea prețurilor la gaze și curent, care se prefigurează în lunile următoare. Analiștii au numit-o scumpire istorică. Invitați reprezentativi pentru minoritatea romă se vor alătura discuției moderată de Monica Cornea și Sorin Sandu. Valul 4 al pandemiei face victime în rândul tuturor categoriilor de vârstă. Comunitățile rome sunt, ca de obicei, cele mai expuse în fața pericolului epidemiologic. Liderii romi ne vor ține la curent cu strategiile pe care le-au pus la punct pentru a veni în sprijinul categoriilor vulnerabile. Școala a început, dar situația se arată mai degrabă incertă. Discutăm cu invitații noștri despre situația elevilor romi din țară. Spre finalul emisiunii v-am pregătit un material informativ despre acțiunile Partidei Romilor Pro-Europa la nivel național. Nu plecați! Din Viața Romilor începe acum! O serie de schimbări se prefigurează în lunile următoare în buzunarele românilor. Toamna aduce un val de scumpiri fără precedent la facturile de gaz și curent. Liberalizarea haotică a pieței energiei din România a dus la apariția unui dezastru care se traduce prin scumpiri istorice. Liberalizarea prețurilor la energie electrică și la gaze a făcut ca facturile unor consumatori casnici să se dubleze. Astfel, prețul la energie electrică a crescut cu peste 65% față de ultima lună din 2020. Prețurile record înregistrate în ultimele zile pe piața Angro de electricitate sunt cauzate de creșterile prețurilor combustibililor și certificatelor de emisie, de caniculă și de deconectarea unui reactor de la centrala atomoelectrică de la Cernavodă, susțin specialiștii. O altă explicație pentru aceste creșteri alarmante ar fi aceea că Uniunea Europeană a adoptat în această vară un pachet de inițiative având obiectivul ambițios de a reduce emisiile nete cu 55% până în 2030, sub nivelurile din 1990, dar acest lucru vine cu anumite costuri. Un efect negativ deja vizibil pare să fie creșterea prețurilor la energia electrică. Creșterea prețului petrolului și lipsa gazului necesar pentru a umple rezervele epuizate de iarna grea, în prezent sub nivelurile normale, se adaugă la creșterea inflaționistă a prețurilor. În acest sens, Parlamentul României a adoptat legea consumatorului vulnerabil, lege prin care guvernul va acorda oamenilor ajutor financiar pentru încălzirea locuințelor. Actul normativ prevede sprijin doar pentru românii cu venituri mici. Astfel, 524.000 de gospodării vor beneficia de ajutor. Ministrul Muncii, Raluca Turcan, spunea recent că această decizie presupune sprijin în plata facturilor pentru 1 până la 5 milioane de oameni. Este vorba de cei cu contracte de muncă, persoane aflate în asistență socială și pensionari. Ajutorul acordat va fi de cel mult 500 de lei pe lună pentru plata facturilor în sezonul rece. Situație alarmantă în privința creșterii ratei de infectări cu virusul COVID-19. Cifre noi apar de la o zi la alta. În unitățile sanitare și de profil, numărul total de persoane internate cu COVID-19 a atins pragul de 5.868 de bolnavi. Dintre acestea, 696 sunt internate la secția ATI. Până în prezent, pe teritoriul țării noastre s-au înregistrat 1.130.586 cazuri infectate cu noul COVID-19. Dacă până acum tinerii și copiii au fost mai puțin afectați de primele tulpini ale coronavirusului, acum, în valul 4 al pandemiei, regăsim în spitale familii întregi internate, de la bebeluși de o lună până la adolescenți de 16-17 ani, împreună cu părinții lor. Cele mai multe școli din țară au început cursurile cu prezența fizică și măsuri de protecție sanitară în contextul creșterii numărului de infectări zilnice. La intrarea în școală și pe coridoare, precum și la intrarea în fiecare clasă, au fost montate dispensare și flacoane cu soluție dezinfectantă pentru mâini, iar ușile se vor menține deschise. În sala de clasă se va păstra distanțarea fizică de minimum un metru între elevi. Este interzis în continuare schimbul de obiecte personale. Elevii și personalul didactic
pedagogic, didactic auxiliar și nedidactic vor purta mască în permanență în interior. În țară sunt 12 localități unde s-a depășit rata de infectare de 6 la 1000. Vorbim despre 2400 de elevi care au început orele în sistem online în județe precum Sibiu, Satu Mare, Arad, Teleorman, Sălaj și Dolj. În București sunt 8 școli care vor învăța în sistem online. Începând de luni 13 septembrie, a fost demarată și campania de vaccinare anti-COVID în învățământul preuniversitar și cel universitar, campanie ce se va desfășura pe o perioadă de 2 luni, între 13 septembrie și 15 noiembrie, a anunțat președintele Comitetului Național de Vaccinare, doctorul Valeriu Gheorghiță. Elevii de peste 12 ani, dar și părinții sau angajații școlilor, se vor putea vaccina și la școală, existând însă doar 476 de cabinete medicale, dotate corespunzător pentru vaccinare în toată țara. Celelalte două posibilități puse la dispoziție sunt echipele mobile sau vaccinarea la centre de vaccinare de lângă școală. Minorii se pot vaccina doar cu prezența părinților și doar după exprimarea consimțământului informat printr-un formular. Iată că în deschidere ați urmărit un material introductiv și ați urmărit cele mai importante subiecte ale săptămânii astăzi, alături de colegul meu Sorin Sandu. Bună, Sorin! Bună, Monica! Îi salutăm pe telespectatori! Bună ziua! Vom avea o emisiune de dezbatere, dar invitații sunt cam la distanță, da? Deci vom trece, Sorin, prin subiecte... Vom merge prin țară, prin intermediul telefonului, prin intermediul internetului, acolo unde este cazul, pentru a vedea cum stau situațiile, cum se întâmplă lucrurile la nivelul fiecărei zone a țării, în ceea ce privește această perioadă cel puțin interesantă pe care o traversăm noi acum, și anume sunt raportate creșterea ale infectărilor cu acest virus care de 2 ani de zile ne ocupă așa, sunt înregistrate tot mai multe cazuri. Apoi Institutul INSP, chiar m-am notat aici, a informat că Institutul Național de Sănătate Publică a informat că în săptămâna 30 august 5 septembrie, deci ceva mai în urmă decât în momentul ăsta în care ne aflăm noi acum, peste 37% din totalul cazurilor de infectări s-au înregistrat în București, Timiș, Cluj, Satu Mare și Suceava. Deci situații deloc optimiste, pentru că eu sunt un om optimist, îmi place să folosesc acest cuvânt, dar iată că încercăm să fim optimiști, dar iată că sunt județe afectate și probabil acolo sunt afectați și copiii, vom vorbi și de acest lucru. Eu îți propun, Sorin, să trecem la fapte și să discutăm pentru începutul emisiunii cu Cătălin Manea, deputatul minorității rome, care a avut miercuri în Parlamentul României un discurs, da? Și a cerut politicienilor să plafoneze cât mai urgent prețurile la energie. Pentru început să vorbim cu Cătălin Manea, cu deputatul minorității rome în Parlamentul României. Bună dimineața, domnule deputat, mulțumim că sunteți alături de noi. Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație și bine v-am găsit. Iată că miercuri ați tras de fapt un semnal de alarmă față de creșterea nejustificată a prețului la energie. Vom vedea și noi în scurt timp despre ce a fost această declarație. Ce puteți să ne spuneți, domnule deputat? În primul rând, că faptul că oamenii în momentul de față sunt extrem de vulnerabili, mă refer la toți cetățenii acestei țări și implicit la reprezentanții și la membrii comunității rome. Trebuie să se înțeleagă foarte clar, pentru că eu într-adevăr am tras un semnal de alarmă, că singura soluție care se impune în aceste momente extrem de grele prin care trecem cu toții și care sunt caracterizate în primul rând de efectele crizei economice și efectele crizei sanitare, cea mai bună soluție este plafonarea prețurilor la energie. Lucrul acesta îl poate face evident Guvernul României foarte repede printr-o ordonanță de urgență și mai mult decât atât, efectele unei ordonanțe de urgență care să plafoneze prețurile la energie ar reprezenta o gură de aer pentru toți români. În declarația mea politică și în apelul pe care l-am făcut către Guvernul României am solicitat ca plafonarea să nu fie doar pentru anul acesta, ci să fie pentru cel puțin 3-4 ani de zile, adică perioada în care se vor găsi măsuri alternative
pentru populație. Adică nu e o soluție să scăpăm doar de iarna aceasta, că după aceea va veni vara și după aceea iară. Și după 6 luni să ne crească prețurile și oamenii să fie la fel de afectați. Domnule Manea, sunt curioasă ce reacție au avut colegii dumneavoastră politicieni după acest semnal de alarmă, să-i spunem în continuare. Susțin, să știți că cei mai mulți susțin propunerea pe care eu am lansat-o, atât colegii din Partidul Social Democrat, cât mai ales colegii din cadrul grupului parlamentar al minorităților naționale. Sperăm noi ca guvernul în cel mai scurt timp să vină cu astfel de ordonanță și să plafoneze prețurile. N-am fi singura țară din Uniunea Europeană, deja Spania a făcut-o, se întrevăd măsuri de plafonare și în Franța și în multe alte state. În Italia iară se vorbea, sigur că da. Așadar, soluția pe termen mediu și lung este plafonarea prețurilor, pentru că, din păcate, săptămâna trecută Parlamentul, ca for decizional, a adoptat proiectul de lege privind consumatorul vulnerabil de energie, însă compensațiile sau subvențiile nu sunt într-atât de bine din punct de vedere financiar sau într-atât de mari încât să acopere practic cheltuielile cu facturile care deja au venit foarte au mari. Venit și au explodat prețurile pentru marea majoritate a populației. Ori în contextul acesta, repet, vulnerabili nu sunt doar persoanele care realizează venituri foarte mici. Vulnerabili am devenit cu toții, inclusiv IMM-urile, așa cum am afirmat și de la tribuna Parlamentului și toți ceilalți agenți economici, au devenit consumatori vulnerabili. Liberalizarea prețurilor din piața de energie s-a făcut haotic și au generat efectele pe care astăzi le vedem. Domnule Manea, vă mai așteptăm în emisiunea noastră și cu alte informații și poate chiar cu vești bune să ne spuneți de acolo, de la tribuna politică, nu Sorin, să vedem ce se va întâmpla. Eu sper totuși într-o plafonare și poate chiar e foarte interesant această plafonare cerută de deputat pe câțiva ani, nu doar pe 3-4 luni sau nu doar pe 6 luni, pentru că oamenii vor suferi. Bine, vă mulțumim frumos pentru intervenție, domnule deputat. Vă mai așteptăm și cu altă ocazie, poate chiar aici în platou, să mai discutăm. Cu mare drag, mulțumesc și eu. O zi bună, mulțumim. Zi frumoasă. Iată, Sorin, că ți propun, dacă tot am discutat cu deputatul Cătălin Manea, să urmărim și scurta intervenție în Parlamentul României și revenim cu informații de la Adrian Negrescu, consultant economic, și vedem ce se întâmplă exact cu prețurile la energie electrică și la gaze. Revenim după un scurt material. Săptămâna trecută, aici, în Camera Deputaților, am adoptat în calitate de for decizional proiectul legii consumatorului vulnerabil, care va fi aplicat începând cu data de 1 noiembrie 2021. Potrivit legii, consumatorul vulnerabil este persoana singură, familia care din motive de sănătate, vârstă, venituri insuficiente sau izolare față de sursele de energie, necesită măsuri de protecție socială și servicii suplimentare pentru a-și asigura cel puțin nevoile energetice minimale. Din păcate, legea consumatorului vulnerabil nu va putea proteja în timp util populația țării. În prezent, prețurile au sărit în aer, iar facturile la energie electrică au ajuns deja la populație. Cei mai mulți nu le vor putea plăti, nu au din ce. Ca și cum nu ar fi fost suficient, zilele trecute, ministrul Muncii a anunțat că subvenția la gigacalorie va fi eliminată. Acest lucru înseamnă o creștere exponențială a prețurilor la energie termică. Este clar pentru noi toți faptul că cei mai mulți dintre cetățenii acestei țări nu își vor putea achita facturile. În București, de pildă, subvenția la gigacalorie era de peste 60%. Stimați colegi parlamentari și stimați colegi parlamentari care faceți parte din executiv, întrebarea logică pe care trebuie să ne-o punem este ce trebuie să facem și cum trebuie să gestionăm această situație extrem de grea pentru poporul român. În legea concurenței există un articol care prevede plafonarea prețurilor în anumite circumstanțe. Eu cred că s-au îndeplinit toate condițiile și toate circumstanțele sunt atinse. În opinia mea, singura soluție pentru cetățenii acestei țări,
în momentul de față este plafonarea prețurilor la energie. Plafonarea trebuie făcută pentru cel puțin câțiva ani și nu doar pentru a putea trece de această iarnă. Trebuie găsite soluții alternative și soluții care să vină în sprijinul populației. Liberalizarea pieței de energie a creat un haos și a venit într-un moment extrem de greu pentru noi toți, moment caracterizat de criza sanitară și de criza economică. În calitatea mea de deputat al minorității rome, solicit Guvernului României să intervină și să plafoneze cât mai urgent prețurile la energie pentru a putea proteja populația vulnerabilă și implicit pentru a putea proteja agenții economici, pentru că vulnerabili au devenit și agenții economici și toate IMM-urile. Guvernul României este un aparat asumat politic și lucrul acesta vreau să fie foarte clar. Iar actul guvernării trebuie exercitat în beneficiul poporului și nu în detrimentul acestuia. Vă mulțumesc, Cătălin Manea, deputat ales în circunscripție națională, deputat al minorității rome. Stăm de vorbă acum cu Adrian Negrescu, consultant economic. Bună, Adrian, și mulțumesc pentru prezența la emisiune. Salut! Alături de mine este Sorin Sandu, colegul meu, și iată că vom avea câteva lucruri de lămurit cu ajutorul tău, Adrian, dacă se poate spune așa. Înțeleg că ai niște noutăți de ultimă oră și aș începe cu aceste noutăți în ceea ce privește această creștere și la energie și la prețul gazelor. Ce ne poți spune? Da, pot să spun că premierul Câțu a anunțat recent faptul că vor fi plafonate prețurile la gaze. Deci este un lucru bun, pentru că despre asta este nevoie în aceste situații, și dar nu și la energie electrică. Și asta e un mare semn de întrebare. Și trebuie pus în context cu întâlnirea pe care premierul și președintele au avut-o recent cu șefii de la Enel. De ce nu se plafonează și prețurile la energia electrică? Rămâne un semn de întrebare pe care jurnaliștii nu au adresat în conferința de presă și care trebuie rezolvat, trebuie elucidat până la urmă, pentru că mare parte din impactul acestor creșteri de prețuri la utilități, adică la energie, la gaz, la cutărie, sunt pe zona de energie electrică. Cred că 80% dintre companiile din România folosesc curent electric, iar facturile pe care le-au primit, noile contracte pe care le-au primit în această perioadă, vizează o creștere a prețurilor undeva la nivel între 60-80%, și asta e vorbind de medie. Sunt companii care plătesc cu 200% mai mult pentru energia electrică început cu octombrie. Ceea ce dovedește cât de slab și cât de prost a fost făcută această liberalizare a prețurilor într-un moment în care ne așteptam ca prețurile la energie să crească, ne așteptam la acest val inflaționist despre care avertizam încă de anul trecut, chiar și cu ministrul economiei, atunci ministrul și al energiei, domnul Popescu, care ne promitea faptul că prețurile vor scădea în 2020, nu cu 10-15%, ceea ce nu s-a întâmplat și au crescut cu 50-200%. Mai ales că venim după un an de criză și chiar nu era momentul pentru astfel de schimbare, nu? După un an foarte greu, respectiv anul 2020. După fiecare criză, de orice natură, economică, sanitară, cum am avut anul 2020 și anul COVID, cam toată lumea încearcă să recupereze din prețuri, din majorarea prețurilor, pierderile registrate în perioada de criză. Așa se întâmplă și acum, în 2021, de la producătorii de pe OPEC până la producătorii de gaz, electricitate, toți mari retaileri din lumea asta și toți cei care furnizează servicii și produse au încercat să crească prețurile ca să-și recuperează pierderile. Era de așteptat, s-a întâmplat în istorie de foarte multe ori, din păcate autoritățile noastre n-au văzut în perspectivă, au închis ochii și au liberalizat piața și liberalizat-o foarte prost. Știți-vă că în acest moment doar 2% din cei 5,9 milioane de consumatori din România au trecut de la un furnizor la altul, și au schimbat furnizorul de energie sau de gaze, ceea ce arată că e un eșec total, un eșec care a creat mai mult un mecanism perfect de majorare a prețurilor. De ce spun asta și e interesant de văzut? Sunt acei băieți deștepți în energie care acum acționează ca într-un rai. Sunt în cea mai bună perioadă din activitatea lor, din cariera lor, pentru că în momentul în care se cumpără energie ieftin, și o văd cum.
câștigă din acest lucru, iar pierderile se contabilizează sunt noi. Statul are de câștigat pentru că primește mai mult bani la buget. Din păcate, nu suntem victime de serviciu. Noi și mediul afaceri, persoane fizice și persoane ferine. Specialiștii în domeniu avertizează de luni de zile că România se îndreaptă cu pași repezi către cea mai grea iarnă, am putea să spunem, din istorie. Domnule Negrescu, liberalizarea piețelor de gaze și de electricitate s-a făcut într-un moment nepotrivit și afectează, în primul rând, aș spune, persoanele vulnerabile, pentru că sunt foarte mulți oameni care pur și simplu nu vor avea cu ce să-și plătească aceste facturi. Credeți că îi ajută în vreun fel pe oamenii nevoiași această lege a consumatorului vulnerabil despre care se tot vorbește? Nu, e ca o picătură într-un ocean de probleme. Noi suntem ca pe Titanic, pe vasul Titanic care se îndreaptă spre ghețarul prețurilor. Iar politicienii, cei care ar trebui să conducă, se ceartă între ei acolo, iar noi fiecare ne să încercăm să ne salvăm cum putem din această situație. Această lege a consumatorilor vulnerabil, în primul rând, nu are surse de finanțare. Adică nu există bani cu care să compensăm facturile respective. Și mai e o altă problemă. Sunt aproape 6 milioane de oameni care ar trebui să vină cu dosarul cu șină, că nu avem normele metodologice, dar ar trebui să depună niște cereri la administrațiile locale pentru a beneficia de aceste compensări. Îi vă dați seama, având în vedere birocrația românească, cât va dura să prelucreze aceste dosare. Deci, din punctul meu de vedere, soluția, da, este plafonarea prețurilor atât la gaze, cât și la energie, pe un termen de 6-9 luni, mai ales că noi ne producem mare parte din energia electrică și gazele, ce mai aici în România, între 70 și 90%. Deci noi ne producem la niște costuri aici, dar din păcate, având această liberalizare între echilibrele a prețurilor, noi ne raportăm la prețurile internaționale, ceea ce e o mare prostie. Deci ar trebui să ne creăm un preț al nostru, medie de preț, foarte ok și care să avantajeze populația și firmele în acest moment. Ne protejăm să facem acest moratoriu. Iar peste 6 luni, da, mai departe, să încercăm să reglăm piața asta, că nu e o piață concurențială ce se întâmplă în momentul de față domeniul energiei. Există monopoluri, există interese, prețurile cresc de la o zi la alta, fără argumente economice, toată lumea încercă să speculeze și să contabilizeze în propriul buzunar această situație fără prejudecăți economice. Dar credeți că există vreo șansă reală până la urmă să fie plafonate aceste prețuri? Și Cătălin Manea, deputatul minorității rome, a cerut miercuri în Parlamentul României acest lucru. Adică există vreo șansă reală sau asta ar fi doar ca o măsură până la urmă? Spania a făcut acest lucru, a luat această decizie să plafoneze prețurile. E normal să o faci această situație pentru că e situație de risc pentru populație și risc pentru mediul de afaceri. Gândiți-vă dacă populația trebuie să plătească facturi mai mari cu 250%, vă dați seama că pentru cei care au salarii mici, sunt aproape 1,6 milioane de români care au salariu minim pe economie și 1,3 milioane de români care au pensie minimă. Cred că aproape toți banii care îi primesc acești oameni ar trebui să ducă pe factură, pentru că factura pentru un apartament de două camere de încălzire, având în vedere prețul actual, ar urma să fie la un nivel de 8-9 milioane, 900 de lei pe lună. Deci e o situație de urgență din punct de vedere social și economic, în care dacă nu înghețăm prețurile și nu încercăm să luăm măsuri concrete care să limiteze acest impact al creșterii prețurilor, s-ar putea să ne trezim la iarnă și pe sociale captoare cu oameni care vor fi dați afară din casă, pentru că din păcate nu s-a mai văzut ce să plătească și vor apela la totul de credit din asta, la IFN-uri, dobânzi uriași, se va ajunge la executare schidă și vom avea un eșalon de vreo 70-80.000 de companii care își vor închide porțile, pentru că costul cu energia și cu gaze reprezintă cam 40% din unei companii. Păi dacă ți se dublează preț, vă dați seama că nici în prețul final al ceea ce tu nu poți să fie atât de mult, pentru că nu îți mai cumpără nimeni produsele și serviciile. Deci singura șansă este să închizi temporar activitatea și să strivici oamenii șomași. Asta înseamnă aproape 1 milion de șomeri această iară. A fost întrebat de ce facem cu facturile estimative, pentru că prin aceste facturi estimative, practic companiile se finanțează din banii consumatorilor, fără dobândă. E o mare problemă. În Franța, pentru astfel de practici, în considerate anticoncurențiale, au fost amendate cu milioane de euro companiile de acolo și s-a renunțat la astfel de factori estimative. Nu există criterii economice și prevăzute în contract care să stabilească cât trebuie să plătești pentru aceste facturi estimative. Asta demonstrează
cât de proastă este monitorizată această piață și cum își fac acești băiești deștepți viața fericită, câștigă milioane de euro de la o zi la alta, din specula cu energie care se practică la scară largă în lume. Vom fi cu toții afectați, mai cu seamă cei care nu își permit, poate nici în momentul de față, să-și plătească facturile, nu mai spunem persoane de iarnă grea, ci de niște persoane vulnerabile, despre asta vorbeam, Sorin, și mulțumim domnului Negrescu pentru toate aceste informații. Vă mai așteptăm și altă dată cu informații la fel de prețioase. Toate cele bune, mulțumim mult! Mulțumesc și eu! Oamenii sunt afectați de ceea ce se întâmplă și eu mi-aș permite să spun chiar de această grijă, între ghilimele, a guvernului. În mintea mea este un paradox. Pe de o parte vrei să ai grijă de oameni și propui acea campanie de vaccinare binevenită și pentru că vrei să ai un popor sănătos, pe de altă parte îi împovărezi pe oameni pe alte direcții și aici nu înțeleg eu, nu văd eu drumul drept al acestor oameni. Și mai ales că a și subliniat domnul Negrescu că vor fi afectați sau cei mai afectați vor fi într-adevăr oamenii cu venituri modeste. Dai seama, venituri minime, venituri pensii de 8-9 milioane. Vor ajunge să facă împrumuturi, să-și plătească facturile. Dumnezeu, ceea ce să este... ajungem până acolo. Să sperăm că totuși se vor face acele plafonări în niște limite rezonabile care să fie în beneficiul oamenilor, nu doar al marilor corporații. Dar în acest moment îl avem la telefon pe domnul Petru Zelariu, liderul Partidei Romilor Pro Europa, filiala Mureș, așadar din Ardeal. Bun venit, domnule Zelariu, în discuția noastră și vă mulțumim că ați acceptat să intrați în dialog cu noi. Bine, v-am găsit și vă mulțumesc frumos pentru invitație. Noi am ținut să discutăm cu oamenii care sunt prezenți în comunități, oamenii de la fața locului din țară, pentru a lua pulsul lucrurilor de acolo, de la firul ierbii, cum am mai spus și cu alte ocazii. Spuneți-mi, vă rog frumos, cum îi afectează, dacă îi afectează, poate nu e cazul, deși nu cred, aceste explozii ale prețurilor la gaze, la electricitate, cum îi afectează pe oamenii din comunitatea pe care, să zicem că o păstoriți dumneavoastră, pe romii din Ardeal, de care dumneavoastră vă ocupați. Da, scumpirile la gaze, la energie, la alimente, e clar că au dus la creșterea tuturor prețurilor și pe acest fond de înghețare a tuturor veniturilor de către guvernanți, e clar că oamenii vor fi nevoiți ca să strângă un pic cureaua, iar în unele cazuri s-ar putea ajunge să nu-și mai poată achita nici măcar facturile pentru utilități sau creditele de la bănci. Nu mai spun că comunitățile noastre de rom care trăiesc în ajutorul social, dați-vă seama în ce situație vor fi. Mai ales că nici nu au fost pregătiți, având în vedere trecerea la piața concurențială, din ce ei au rămas în piața universală, deci n-au știut să facă această alegere, au rămas în sistemul universal și probabil că o să plătească niște consumuri foarte mari. E clar că aceste scumpiri afectează atât comunitățile de rom cât și comunitățile în general, iar oamenii ce vor trebui să facă? Vor trebui să gestioneze mai bine banii, să consume mai puțin în sensul de a se încadra fiecare în banii pe care îi au sau ce ar putea să-i aibă pentru costuri. Vă dau un simplu exemplu. Vă rog. S-ar putea, de exemplu, să ajungem și e clar că în cadrul comunităților de rom se va întâmpla, deci nu o să mai putem să ne plătim utilitățile sau chiar medicamente. Sunt oameni în vârstă care au pensii foarte mici, au 700, 600, hai până în 800-900 lei, pentru ei va fi foarte greu. Vreau să vă spun că lucrurile de genul acesta, e clar că nu putem să rezolvăm neapărat, statul trebuie să facă o intervenție clară. Vreau să vă menționez că am mai avut asemenea situații și în anii precedenți, dacă vă amintiți, când a fost o inflație destul de mare, de peste 4%, însă atunci a fost, statul a intervenit, s-a făcut, deci oamenii au primit bani la pensii, la salarii, fie că vorbim din mediul privat sau de stat, și astfel nu au simțit scumpirile așa de brutal.
cred că dacă statul ar interveni, cred că viața deci întregii populații s-ar ușura și tot ar putea să treacă ușor către această perioadă lungă de iarnă. Am înțeles. Vă mulțumim frumos, domnule Zelariu, pentru informațiile transmise. Cu plăcere. Circa 80% din producția de energie din România este în mâinile companiilor de stat și atunci statul este cel care beneficiază în acest moment de această creștere fără precedent. Și dacă tot vorbea domnul Zelariu de rata anuală a inflației, vin cu niște cifre în completare și îți spun că în luna august a anului 2021, comparativ cu august 2020, este, rata inflației este de 5,3%. Cele mai mari creșteri de prețuri față de august anul trecut se înregistrează la ulei comestibil 21,2%, combustibil 14%, energie electrică 24% și gaze 20%. Trebuie să strângem cureaua în această iarnă. Am strâns cureaua toată viața noastră. Acum speram să nu mai fie cazul. Îți propun, Monica, să mai luăm un telefon tot din Ardeal, de la domnul Gruia Bumbu, președinte al Fundației PACHIV România, să vedem și o altă perspectivă dintr-o zonă ONG, să zicem. Cred că deja este alături de noi domnul Gruia Bumbu. Salutăm pe această cale. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Domnule Gruia Bumbu, sunteți un om care de multă vreme lucrează în proiecte destinate comunității de romi. Cunoașteți așadar situația acestora într-o foarte mare măsură, cunoașteți vulnerabilitățile lor, eventualele lor puncte tari, puncte slabe. Cum considerați că vor fi afectați oamenii aceștia, romii, pentru că noi cu focus pe ei suntem în principal, cum vor fi afectați oamenii aceștia de această explozie a prețurilor la gaze și la electricitate? După ce eram săraci într-o formă de sărăcie extremă, de-abia exista, să spunem, lupta de supraviețuire, acum curat peste pupăză ne mai dau un supliment de ghilimele de viteză ca să putem să intrăm în disperarea de ultim drum între ghilimele. Să știți că pentru comunitățile de romi fiecare scumpire, fiecare lucru în plus, să spunem, care împovărează bugetul familiei, este de fapt ca și o crimă din punctul meu de vedere, pentru că noi nu avem oportunități, să spunem, în care putem să participăm pe piața forței de muncă, nu putem să avem o dezvoltare antreprenorială adecvată în vederea mutării, să spunem, comunității de romi, din special ce înseamnă dependent de ajutor social la un plătitor de taxe și impozite prin participarea în produsul intern brut. Vedem că din nou se vorbește despre scumpiri, dar nu se vorbește despre acțiune privind asigurarea, să spunem, oportunităților legale pentru comunitățile dezavantajate pentru a putea să facă față acestui nou val de majorări de prețuri. Vorbim despre o creștere economică, vorbim despre îmbunătățirea situației de trai, pentru că asta înseamnă că trăiești mai bine, plătești mai mult taxe și impozite, dar în ceea ce înseamnă comunitățile noastre de romi și comunitățile dezavantajate, în mod special, este invers proporțional cu această, așa zisă, oportunitate, pentru că acolo unde nu au fost oportunități, în continuare nu există oportunități, pentru că nu există măsuri clare de a oferi, să spunem, acestor comunități, în mod special comunităților de romi, oportunitatea de a ajunge pe piața forței de muncă, de a-și dezvolta o economie, să spunem, sau de a participa în partea de economie unde ai un salariu, unde ai un venit care poate să-ți aducă un trai decent. Am văzut că se vorbește foarte mult acum despre diminuarea părții de ajutor social, îndeplinirea, să spunem, a unor condiții referitoare la obligativitatea privind participarea la a doua șansă ca să poți să primești ajutor social.
participăm la a doua șansă ca și comunitate de romi, nu este nicio problemă, dar vedem că a participa la a doua șansă este vorba despre acreditarea școlilor, este vorba despre deplasare, este vorba despre susținerea familiei, pentru că cei care merg la a doua șansă, de obicei, sunt cei care sunt întreținători de familie. Vedem despre niște contexte, să spunem, destul de dure și de nealiniate, să spunem, asupra existenței, să spunem, comunității de romi în acest moment. Am înțeles. Mulțumim frumos. Așadar, acțiuni concrete pentru îmbunătățirea vieții romilor, ca să folosesc această paradigmă. Vă mulțumim frumos, domnule Bumbu. Mulțumim frumos. Și eu vă mulțumesc. Succes în continuare. Toate cele bune. Mulțumim. Noi mergem de ani de zile în teren și nu vedem îmbunătățiri, Sorin, de la un an la altul. Adică, ți-aduce aminte, mergi într-o comunitate, știai că oamenii acolo n-aveau apă, nu-i nimic, ne mai țin peste 2 ani, iar nici n-au acum apă. N-au apă. Da, adică, semnale de alarmă se trag, însă ar fi nevoie de, și asta niște de mai mult de atât. Asta în situațiile în care se vorbește despre tehnologia 5G, despre dezvoltări, da, și pentru despre unii există 5G, și despre, pentru alții nu există asfalt. Nu există apă și nu există asfalt. E adevărat, este foarte trist. Îți propun, Sorin, să mergem și în alte zone ale țării, dar după o scurtă pauză de publicitate revenim și vorbim cu colegii noștri, cu Iulian Paraschiv, cu Daniel Vasile. Rămâneți alături de noi, revenim după pauză. Am revenit, doamnelor și domnilor, mergem mai departe, Sorin, și o să vorbim în minutele următoare cu Daniel Vasile, coordonatorul Partidei Romilor Regiunea Moldova, și iată că este alături de noi. Bună ziua, domnule Daniel Vasile! Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră! Bună ziua! Alături de mine este și Sorin și iată că o să intrăm direct în subiect, ce să mai lungim, Sorin. Aș fi vrut să discutăm astăzi despre o serie de lucruri care vizează atât majoritarii cât și comunitățile de rom din țară. Domnule Daniel Vasile, prima temă pe care vă propun spre dezbatere este noul val de infectări cu virusul COVID-19. Din statisticile furnizate de Ministerul Sănătății, pe lista județelor cel mai grav județ de până acum, aș putea să spun că se află Suceava. Este regiunea pe care dumneavoastră o coordonați. Știu că monitorizați situația cumva îndeaproape și ați fost prezent în zonă. Ce ne puteți spune? Cum se prezintă lucrurile acolo în comunitățile de romi? Da, suntem în plină desfășurare a unui nou proces de îmbolnăvire, pot să spun, cu acest virus, că nu mai e nou, acest coronavirus, și se pare că din datele statistice prezentate de majoritari și de instituțiile abilitate, în regiunea Moldova există o pondere foarte ridicată de noi îmbolnăviri raportat la media națională. Desigur că comunitățile de rom sunt afectate, desigur că măsurile dispuse de autorități aduc prejudicii în comunitățile de rom și în comunitățile în ansamblul lor, așa cum există aceste comunități. Cu precădere în mediul rural, afectează în mod absolut procesul de învățământ, procesul de relaționare a cetățeanului cu instituțiile publice. Iată că dacă discutăm de aspecte negative, ce anume îmbolnăvire, de data asta regiunea Moldova este pe primul loc. Atât populația majoritară cât și romii la nivel național, nu în regiunea Moldova, nu mai suportă, nu mai au grad de toleranță asupra măsurilor pe care le vor impune guvernanții noștri sau, mă rog, un guvern european sau Parlamentul European sau Comisia Europeană. Oamenii nu mai suportă aceste măsuri. S-au săturat de atâtea restricții. Psihologii spun că alte populații, alte popoare nu mai pot, din punct de vedere psihic, suporta asemenea restricții, asemenea îngrădire a drepturilor și libertăților.
A nu se înțelege aici că eu vreau să dezvolt din această teorie o revoltă la nivel național. Nu, sunt o persoană vaccinată, sunt o persoană conștientă de ceea ce se întâmplă, sunt o persoană care mă supun anumitor reguli, care nu vin să-mi restricționeze drepturile și libertățile fundamentale. Sunt o persoană normală, ca de altfel întreg acest popor, vreau să cred că este un popor normal. În asemenea reglementări există o limită de suportabilitate, hai să-i spunem așa. Oamenii au ajuns la limita de sus, atât majoritarii cât și populația de rom. Oamenii nu mai suportă asemenea restricții. Nu mai pot sta închiși în casă. Nu se pot vaccina obligați, că așa doresc autoritățile. Câțu, Hâțu, Mățu sau cine mai fi pe la Bruxelles sau prin București. Vaccinarea este un drept opțional. Dacă vrei să te vaccinezi, o să te vaccinezi. Repet, sunt o persoană vaccinată. Da? O persoană care, dacă există un fir de ață, m-am prins de acel fir de ață și o să spun că am înțeles că trebuie să merg mai departe. Dar nu sunteți adeptul vaccinării condiționate. Asta depinde de conștiința fiecăruia. În cazul comunităților de romi, de asemenea, ca și în cazul comunităților majoritar, nu e nimic diferit. Oamenii nu mai suportă asemenea restricții. Trebuie gândite de clasa noastră politică iluminată, la propriu sau la figurat, trebuie gândite măsurile altfel decât în sensul restricționării drepturilor și libertăților fundamentale. Sigur că găsești un, sau regăsim un specific în comunitatea de rom. Și aici vorbim de cultură, aici vorbim de tradiții, aici vorbim de nivelul de educație, de problemele cu care se confruntă la nivel social și educațional comunitățile de rom. Adică un om care este zilier și își câștigă pâinea de pe zi pe alta, dacă îi aduci o asemenea restricție în casă, nu faci nimic altceva, ca și în cazul românilor, nu numai a romilor, decât să-i tai firul de legătură între subsistență, existență și, Doamne ferești, sunt foarte afectate comunitățile de romi. Această îngrădire a drepturilor și libertăților fundamentale naște o serie de disfuncționalități, o serie de grave erori în administrația publică locală. Unele școli nu mai sunt renovate, copiii, elevii de etnie romă învață în casele liderilor noștri de la Partida Romilor. Aici găsim cele mai puține tablete. Dacă să ne ferească Dumnezeu ca gradul de îmbolnăvire să crească, pentru că elevii vor trece din nou în online, iată, al doilea an de online, nu știu cum vor susține examenele de capacitate, nu știu cum vor susține examenele de bacalaureat cu 2 ani de zile în online, pentru că este clar, atât majoritarii cât și minoritarii spun că acest online afectează grav și iremediabil procesul de învățământ. Mai ales dar când deja suntem în al doilea an. Sunt statisticile care arată acest lucru. Este al doilea an, nu numai statisticile, asta o spun și părinții. Cei care suntem părinți ne dăm seama că copiii sunt afectați de acest online și gândim și noi și vedem cât de mult învață copiii noștri și cât evoluează în acest online. Am să înțeles. Nu mai spun de copiii de romi care n-au o tabletă sau care împart o tabletă la 4 copii, la 5 copii. Ce fel de învățământ o mai fi și ăla, Dumnezeu să mă ierte. Adică vă mulțumim, domnule Vasile, iertați-mă, pentru că ceea ce ne spuneți dumneavoastră este foarte interesant și prin asta încercăm să luăm pulsul lucrurilor, așa cum sunt ele acolo la fața locului. Mulțumim, toate cele mulțumesc bune. Mulțumesc și eu, cele bune. Iată, Sorin, eu îți propun să rămânem în zona Moldovei și să stăm de vorbă cu George Gogan, coordonatorul Partidei Romilor tot pe această regiune. Bună ziua și bun găsit la emisiunea noastră. Bună dimineața și bine v-am găsit. Mă bucur să vă aud din nou cu acest prilej. Înțeleg că sunteți deja într-o comunitate. Ne spuneți ce faceți acolo mai exact, ca să începem cu începutul, nu, Sorin? Da, cred că suntem între comunități, tocmai ce ne-am deplasat de la județul Neam.
e reprezentantă pe județul Bacău, în comunitatea de romi din Germănești, unde ne confruntăm cu problemele actuale ale romilor noștri din comunitățile rurale, să spunem așa. Ce care sunt aceste probleme? Da, exact. Suntem în aceeași, sigur. Problemele sunt aceleași. Toate sunt vechi, toate sunt noi, știți cum se spune. Ca de obicei, paradoxul, acolo unde se termină asfaltul și canalizarea, acolo încep comunitățile noastre marginalizate de romi, problemele de incluziune socială, de dotare intracomunitară, mai avem câteva șoferi care nu ai autospecialelor școlii, care nu vor să ia copiii din Romă să ducă din comunitate către școle de la comună. Este unul uzuale pentru noi, dacă pot să le spun așa. Noi am mai discutat pe parcursul emisiunii noastre și despre creșterea prețului la energie și la gaze naturale, chiar despre acest început de an pentru unele zone cu ghinion, ca să spun așa, pentru că n-au putut anumiți copii să meargă la școală. Cum puteți să ne prezentați, eu știu, comunele, zonele pe care dumneavoastră le-ați vizitat din zilele județul acestea? Bacău, nu? În județul Bacău, da. Și cred că ține de toată regiunea Moldovei și cred că de toată țara. Dați-mi voie să salut inițiativa domnului deputat Cătălin Manea, împreună cu colegii noi din Parlament, cel de a plafona prețurile la utilități în general. Și bine, este o solicitare, să vedem dacă se va întâmpla acest lucru. Și am discutat și noi puțin mai devreme în emisiune. Da. Mă bucur, că gând la gând cu bucurie. Sperăm să fie să aibă o finalitate pozitivă, că e acel grup vulnerabil de consumatori, că ne aflăm cu toții, nu uitam pe niște mici statistici de curând, 60% din populația țării se află în acel grup. Să vedem cum o să rezolve guvernanții această problemă generală. Nu cred că ne afectează doar pe noi din Universitatea Romă. Tot unele statistici care acum erau derulate în media, am văzut că prețul a crescut cu 27% la facturi raportate la nivelul prețurilor de anul trecut. E catastrofal. Oricum, noi eram într-un grup vulnerabil ca și comunitate. Acum lucrurile sunt și mai catastrofale, suntem într-un picaj. Nu putem noi să ne asumăm ceea ce vrea să facă guvernul. Așteptăm cu toții cu sufletul la gură deciziile și spuneți să fie bine. Dar ați auzit deja oameni pe acolo pe unde mergeți care se plâng deja de aceste creșteri ale energie electrice, de exemplu? Până la a se plânge de creșterea facturilor, oamenii se plâng că nu mai au ce pune pe masă mâine. Și asta spun, mâine, nu peste o lună, după trei, când va veni frigul. Oricum, pe noi, situația pandemică ne-a afectat teribil, ca și etnie. Știți că noi avem meserile tradiționale la aceea, că majoritatea dintre noi eram vânzători ambulanți, târgurile nu mai sunt, spațiile special destinate romilor care își vindeau lucrurile care își le plăceau singur, nu mai sunt. E dezastru. În teritoriu e dezastru. Noi încercăm doar să le mediem relația cu autoritățile și cu autoritățile publice locale. Încercăm să găsim soluții de comun acord și să punem presiune pe acest. Nu putem să asumăm ceea ce a trebuit să-și asume statul și guvernul. Mulțumim mult pentru intervenția dumneavoastră. Toate cele bune. Toate cele bune. Și Doamne ajută tuturor. Doamne ajută să fie așa, să fie. Iată, Sorin, apropo de ceea ce spunea domnul Gogan, colegii noștri au mers pe aici, prin București, și îți propun să vedem ce părere au oamenii despre... Schimbăm un pic locațiile de Moldova, exact. N-am fost în Moldova acum de curând, însă... Să vedem starea de spirit a oamenilor de aici. Am fost în București, sigur. Hai să vedem ce părere au cetățenii bucureșteni despre creșterea prețului la facturi. Revenim. Cum vă afectează aceste scumpiri? Dacă ne afectează mâncarea care... Gazele, facturile mărite? Da, foarte. E adevărat că sunt mari facturile. Avem așa, am o pensie mică și nu ne ajungem cu banii. E adevărat, e foarte mari facturile care ne vine. Da. Și doamnă, cum credeți că o să treceți peste iarnă în condițiile astea? Nu știu cum o să trecem peste iarnă, nu știu. Să nu rămânem cu datorii, că nu o să facem față. În general, îți vine să plângi de ceea ce se întâmplă cu toți oamenii, cu pensionare. Vor să ne termine, să ne ducă dracului la buc și gata, a terminat-o cu noi. Cum credeți că se va trece peste iarnă în condiții? Foarte greu.
o să rămână toată lumea restantă și o să plătească când o avea bani, dacă Câțu dă bani împrumută și le dă la primar. N-au decât. Da, aveți un sfat, o recomandare pentru guvernanți, pentru autorități, ce ar trebui să facă pentru oameni? Să gestioneze țara că am avut și avem, am avut resurse și își bat joc. Acum, a importa sare, când avem munți de sare și noi cumpărăm sare din Ucraina, a avea grâu, atâta grâu. Eu am plâns când am văzut marea de grâu și noi mâncăm adus din refrigerat din Polonia, e normal? De la punctul ăsta, dacă pleacă guvernanțe, să le fie de bine. Noi ne ducem. Copiii ăștia, păcat de ei. Că a fost o țară bogată și și-au bătut joc toți cum au vrut de ea. Subvențiile de căldură, nu se știe dacă se vor da sau nu, o să fie foarte greu. Cel puțin la mine, la bloc, noi avem repartitoare, facem economie cât se poate, dar ceilalți, nu știu ce se va întâmpla. Să mai ai și un copil la școală e groaznic, adică să n-ai cu ce să-l duci, să-l îmbraci, pe copil trebuie să-l îmbraci, să-l mergi la școală, să-l încalți, să îi procuri hrana zilnică, o să fie greu. Te scumpit, cred că se vor scumpi în continuare, de ieftini nu se vor mai ieftini niciodată, pentru că așa se întâmplă, inflația e în floare. Ați avut cumva facturi mărite? Bineînțeles, și la lumină, și la gaze, la tot. Și cum credeți că veți trece de iarnă? Nu știm. Așteptăm să vedem. Cred că fiecare simte diferit toate schimbările acestea. Dumneavoastră probabil ați observat creșterea la alimente? Da, asta da. Un picuț, da. Se simte o creștere. Cum credeți că se va trece peste iarnă? Cred că o să fie dificil. Nu știu dacă o să mai crească prețurile, dar cheltuielile cu siguranță cresc și atunci o să se simtă mai mult diferența de bani, banii în plus plătiți. Sorin, continuăm, da? Continuăm să luăm pulsul lucrurilor. Îmi place să spun acest lucru și mergem tot în Moldova, în județul Vaslui, unde vorbim cu Marius Țâru, președintele organizației de tineret a Partidei Romilor Pro Europa. Să vedem ce... Îl salutăm! Salut, Marius! Marius! Bună ziua! Care este starea de spirit a tinerilor romi din organizația de tineret a Partidei Romilor filiala Vaslui? Asta așa ca o întrebare introductivă, date fiind... toate aceste situații, tot acest context în care ne desfășurăm viața. Legat de pandemie, vă referiți? Legat de pandemie, exact, da. Legat de începerea școlilor, de faptul că poate școlile în scurtă vreme vor reveni la online, așa cum preconiza la un moment dat chiar deputatul exact. Romilor. Care este, cum văd tinerii din județul Vaslui, de la organizația de tineret a Partidei Romilor, aceste lucruri și cum ar vrea să schimbe sau cum ar vrea să fie aceste lucruri? Exact cum a spus și dumneavoastră, în comunitatea noastră de romi din județul Vaslui a început anul școlar în condiții optime. Însă există o tendință de creștere a ratei de infectare cu virusul SARS-CoV-2 și în județ, astfel că, din păcate, elevii noștri romi, mai ales cei din mediul rural, vor avea de suferit, fiindcă nu toți au acces la tablete, la internet, care să le permită să țină pasul cu colegilor majoritari. Asta voiam să întreb, dacă sunt pregătiți. Deci nu ar fi pregătiți pentru un posibil scenariu roșu, să zicem. Vă imaginați că avem și experiența anului trecut, unde majoritatea elevilor, nu numai cei de etnie romă, au rămas în urmă cu... Dar de ce ați spus diferența între elevii romi și majoritari? Ce, ei merg la școală? Nu merg la școală. Vă refereați strict la tablete, nu? La posibilitățile materiale ale părinților. Și știm foarte bine că în zona noastră a Moldovei situația nu este chiar atât de roz, ba din contră, sunt comune unde nici semnal la telefon nu avem. Da, păi să fie tehnologie, da, nu? Exact, mai ales să conecteze la o rețea de internet. Și cum ați acționat într-o astfel de situație, Marius, dată fiind și experiența, poate vorbim un pic așa pe scurt despre experiența de anul trecut? Sau ce s-ar putea face până la urmă? Ce ar fi nevoie? Ce ar fi nevoie? Cum ar se îndrepte lucrurile? Cum ar putea, da? Mă gândesc că primăriile de orașe sau
a municipiilor și mediatorii școlari ar trebui să aibă o mai mare preocupare pentru comunitatea noastră. Și vă pot da un exemplu unde Primăria Municipiului Vaslui, care are în derulare un proiect cu fonduri europene de prevenire a abandonului școlar în rândul familiilor sărace, inclusiv din rândul romilor, este prins într-un proiect unde este frecventată în general de elevii rom școala numărul 1 Alexandru Ioan Cuza. Da. În cadrul proiectului, aproape 500 de copii, majoritatea rom, beneficiază de îmbrăcăminte, încălțăminte, rechizite școlare și o masă caldă zilnic, dar și de o pregătire adecvată după încheierea cursurilor. Asta e un lucru bun. Asta e un lucru bun. Asta ar cam trebui luat un exemplu și pentru majoritatea. Deci ar fi și exemple pozitive, să zicem așa. Exemple pozitive, așa, doar că în astfel de situații, sigur, trebuie să depui o documentație pentru acel proiect, dar dacă ți se finanțează sau dacă nu. Deci astea sunt totuși acțiuni punctuale, acțiuni țintite punctual. În zonele, acolo unde tu, Marius, mergi în comunități, există mediatori școlari? Că spuneai mai devreme ceva de mediatorii școlari și de implicarea lor. Avem, dar cred că ar trebui angrenați mai mult în... Adică nu este suficientă activitatea mediatorului școlar și până la urmă e sau bine de știut. Sau fac altceva decât că... mediere școlară, că la un moment dat spunea chiar deputatul Manea într-o emisiune anterioară că ei ar trebui să facă ceea ce trebuie să facă un mediator, să fie chiar salarizați la nivelul unui mediator școlar, spunea domnia sa. Mulțumim frumos, Marius, pentru intervenție. O drag, o zi bună, la revedere. La revedere. Toate cele bune. O să mergem, Sorin, în Oltenia după o scurtă pauză de publicitate. Revenim și continuăm cu telefoanele în zona Olteniei. Am revenit, doamnelor și domnilor, în continuare alături de mine colegul meu Sorin Sandu. Sorin, spuneam înaintea pauzei publicitare că mergem în continuare în zona Olteniei. Și vom face acest lucru, și vom face acest lucru, bineînțeles, mai ales că îl avem pregătit pe domnul Iulian Paraschiv, președintele Agenției Naționale pentru Rom, dar și coordonatorul regional pe zona sud-vest Oltenia din partea Partidei Romilor. Prin prisma asta mergem în Oltenia cu domnul Iulian Paraschiv. Altfel, mi-ar plăcea să vorbesc cu Iulian Paraschiv, președintele Agenției Naționale pentru Rom, pentru că este o altă poziție. Are multe de spus, sunt convinsă. Bună ziua, domnule Paraschiv, sunteți alături de noi. Bună ziua! Domnule Paraschiv, bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Și noi vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră la dialog. Aș vrea să vă întreb, înainte de toate, dacă strategia pe care dumneavoastră ați propus-o și despre care am și discutat la un moment dat în emisiunea noastră, am discutat câteva puncte din acea strategie complexă, destul de amplă, în condițiile acestea a noi, să zicem, socioeconomice, în condițiile acestui boom, acestei explozii a prețurilor la energie, la gaze și așa mai departe, dacă se mai pliază această strategie pe realitatea imediată, concretă, pentru că dumneavoastră ați gândit-o într-un moment în care aceste prețuri, de exemplu, nu explodaseră. Cu siguranță da, Sorin. Creșterea prețurilor nu afectează măsurile și planurile de măsuri aferente noi strategii de îmbunătățire a situației cetățenilor români de etnie romă. Este un document care se află în prim proces de avizare. Până la momentul ăsta avem 8 ministere avizatoare datorită faptului că, de fapt nu datorită, ci din cauza faptului că o parte a coaliției de guvernare au părăsit guvernarea, da. Mă refer la colegii de la USR. Procesul a suferit oarecare întârziere. Zilele acestea, chiar astăzi, am rezolvat cu secretarul general al guvernului și continuăm procesul de avizare a acestei strategii. Strategia nu tratează doar chestiunile care țin de social. Avem și alte componente foarte, foarte importante pentru minoritatea romă. Creșterea prețurilor afectează deopotrivă întreaga populație, indiferent de apartenența etnică. Și cred eu că soluții trebuie găsite pentru întreaga populație.
Ce semnale au? Deci nu afectează în niciun fel faptul că strategia trebuie adoptată de Guvernul României în toamna acestui an, pentru că este o condiție ex-ante pentru ceea ce România urmează să negocieze cu reprezentanții Comisiei Europene în vederea accesării următoarelor instrumente structurale. În momentul de față nu afectează, sunt două chestiuni total diferite. Măsurile din strategie vin să sprijine procesul de incluziune al cetățenilor români de etnie romă. Am înțeles. Și acum, revenind la realitatea concretă, imediată, deși și ce am discutat până acum, ce ne-a spus până acum are legătură, spuneți-mi, vă rog, ca și coordonator al regiunii Sud-Vest Oltenia a Partidei Romilor Pro Europa, ce semnale aveți de la membrii partidei de acolo, de la liderii locale ai comunităților, privind rata mare de infectare, am înțeles, în Dolj, și cum reacționează oamenii aceștia la această rată de infectare, în ce măsură afectează acest lucru participarea la școală, participarea școlară a copiilor de romi? În momentul de față, la nivelul țării, dar pentru că m-ați întrebat, o să fac referire strictă la regiunea Sud-Vest Oltenia. Deocamdată rata de infectare nu a depășit pragul pentru a se intra în alt sistem de învățământ, mă refer aici la sistemul online. Din păcate, întreaga populație, și fac referire aici și la comunitățile noastre cu romi, au fost foarte, foarte reticente la vaccinare. Din păcate, în România nu am reușit să avem un număr semnificativ de persoane vaccinate, astfel încât acest val să nu creeze atâta panică în cadrul populației. Trebuie să ne amintim, nu a trecut foarte mult timp de când am avut un lockdown total, când cu toții am fost obligați să stăm în case, când copiii noștri nu au putut merge la școală, când nu știam ce urmează să întâmple și s-a creat așa o panică la nivel general. Iată că vremurile pe care le trăim, din fericire, au făcut ca nu un singur tip de vaccin, ci mai multe vaccinuri să apară și să ne fie și la îndemână. Din păcate, nu am înțeles cât de important este să ne și vaccinăm. Nu sunt adeptul teoriilor conspirației care vin și spun că nu știu ce se întâmplă, că nu, eu sunt vaccinat, am aproape 7 luni de la vaccinare și nu mi s-a întâmplat nimic, nu m-au răpit nici extraterestri, mă simt foarte bine, ba mai mult de atât, mă simt protejat și simt că îi protejez și pe ceilalți. Faptul că așteptăm să treacă fără ca noi să avem reacție, pe de altă parte ne plângem că autoritățile vor impune reguli, asta este. Trebuie să înțelegem că protejându-ne pe noi, îi protejăm și pe ceilalți. Nu vreau să cred ceva că intenționez să transmit un mesaj de pro sau contra, este strict o poziție personală a mea. Înțeleg că îmi doresc copilul meu să meargă la școală în condiții normale. Îmi doresc să își trăiască copiii, să se poată juca, să poată ieși în parc și să participe la celelalte activități. Iar pentru asta, ca să o protejez, am nevoie ca eu, în primul rând, să fac tot ceea ce ține de mine pentru a nu fi infectat. Din păcate, sunt foarte, mai ales, repet, în mediul rural și în preponderență, inclusiv în comunitățile noastre cu romi, există foarte mare reticență la vaccinare. Vă mulțumim, domnule Iulian Paraschiv, și mult succes în activitatea dumneavoastră. Mulțumim, toate cele bune. Și eu vă mulțumesc. La revedere. La revedere. Sunt vremuri provocatoare, foarte provocatoare pentru noi. Și iată că, așa cum promiteam telespectatorilor, o să mergem la Târgu Jiu și să vorbim cu președintele Partidei Romilor de la Târgu Jiu, cu domnul Nelu Pavel. Vă spun bună ziua, domnule Pavel, bine ați venit la emisiunea noastră. Bună ziua. Și română, afectează în Bactale. Bacte, trăiesc, Raia.
ca să vorbim în limba romanii. Domnule Nelu Pavel, cum primesc romii din Târgu Jiu, din filiala pe care dumneavoastră o conduceți a Partidei Romilor Pro Europa, aceste schimbări majore care apar în viața lor? Și mă refer atât la creșterile acestea de gaze, de energie, a prețurilor, cât și la creșterea valului de infectări, a numărului de infectări cu virusul care de ceva vreme, iată, ne ocupă atâta timp din viață. În primul rând, aș fi vrut să reamintesc că de 30 de ani Partida Romilor a tras semnale de alarmă pentru grupurile vulnerabile unde se regăsesc și romii, și majoritatea guvernanților care au trecut de 30 de ani prin guvernare la guvernarea României n-au luat în seamă. Problema romilor e problema tuturor. Despre ce vorbim? În primul rând, din punctul meu de vedere, România nu era pregătită de a intra în structurile europene pentru că statul nu a aliniat situația socială, situația economică a României ca să poată să prețurile să fie la standardele europene, dar nivelul de trai al românilor este precar. Pentru că vorbim ce înseamnă ajutor social, vorbim de salariu minim garantat, dar prețurile sunt crescute la nivel european și chiar prețurile sunt mai ridicate. În ultima perioadă, acum, o să fie o situație dificilă. Și pentru că prețurile au crescut și cresc anar, cu prețuri foarte mari la energie, la combustibil, și oamenii nu au cu ce să plătească întreținerea de a putea să aibă minimul garantat ce înseamnă apă, curent, nu mai vorbim de cele necesare ce trebuie la un copil dacă are dintre copii la școală. O familie mai numeroasă. Noi, exact. În primul rând, majoritatea comunităților nu au apă de băut. Au toaleta în fundul grădinii. Și noi vorbim despre cum să prevenim COVID-ul. Noi vorbim cum putem să igienă. Noi vorbim dacă oamenii n-au strictul necesar. Nu au apă potabilă în comunități. Nu au un salariu garantat. Nu au pur și simplu cu ce trăi. Foarte adevărat și interesant ce spuneți dumneavoastră. Noi vorbim despre strategii. A fost o strategie care a fost realizată pentru rol în 2001, dar dacă n-a fost finanțată... A fost doar scrisă și a fost sigur că da, dar fără finanțată. Numai scrisă ca să existe, ca să poate să ajungă rapoartele către Europa. Iată că România a venit cu o strategie pentru romi, situația romilor s-a reglat, iar proiectele care le realizau majoritatea apeurilor primăriilor evitau comunitățile compacte de țigani. Domne, îmi place că spuneți lucrurilor pe nume și fără nicio, fără ocolișuri. Domnul Sorin, eu trăiesc în comunitate, trăiesc la pat. Eu știu ce înseamnă comunitățile sunt compacte, comunitățile sunt în zona noastră, sunt foarte multe comunități tradiționale. Și de ce să nu recunoaștem că trecutul s-a simțit în ultimele de 30 de ani, trecutul nostru istoric, deportarea, discriminarea, segregarea, au avut un impact în timp. Și în acest moment mai există acest impact despre care vorbiți? Sigur, acum vă întreb cu referire strict la zona în care locuiți dumneavoastră și în care sunt comunitățile dumneavoastră, pentru că la nivel național știm așa cam cum stau lucrurile, dar mai este acest... Această problemă se regăsește în toate județele din România. Nu este o Oltenia schimbată că avem alt dialect. În altă zona regiunii este o altă situație. Situația este clară. Situația romilor este problema tuturor și o să vedem că o să se resimte în viitor. Pentru că migrarea este în creștere, țiganii nu pleacă de acasă de bine, nu își lasă părinții, copiii acasă, voia soții, ci pleacă datorită că nu au pâinea de toate zilele să pună pe pasă la copii sau la bătrâni. Pentru că țiganii au muncit în agricultură. Țiganii au muncit în diferite meserii specifice, tradiționale, care le-au avut. Iar în ultima perioadă, ei n-au mai avut piață de desfacere. Țiganii
munceau agricultura și grânarul Europei era România. Și datorită țiganilor, că ei prestau muncile agricole din primăvară până în iarnă. Și la fel în toate meseriile specifice care le cunoșteau și erau preluate din străbuni. Lucru care acum nu se mai întâmplă. Nu se mai întâmplă. Iar statul român, guvernul trebuie să-și asume. În momentul când vii cu ordonanță, vii cu o lege, trebuie să te gândești dacă poporul este pregătit să respectă legislația care o pune în vigoare și trebuie să gândească un impact. Eu cred că în scurt timp oamenii vor ieși în stradă pentru că nu mai poate să reziste. Nu se poate să vedeți în decembrie, ianuarie, când 80% nu o să aibă să-și plătească facturile la energie, nu o să aibă bani să-și întrețină familia. Spuneți-mi, vă rog frumos, de final acum, o întrebare de final. Sunt romii din comunitățile dumneavoastră, de acolo din Târgu Jiu, din Oltenia, pregătiți pentru un posibil nou scenariu roșu în ceea ce privește trimiterea copiilor la școală, mă gândesc, trecerea lor în învățământul online? Doamne, dacă noi nu avem apă, nu avem energie electrică, Doamne, iartă-mă, să vorbim de un laptop, să vorbim de tehnologie, să vorbim despre ce să vorbim. Deci va fi dezastru. Voi nu sunt pregătiți nici pentru valul de scumpiri, nici pentru cu educația acum, cu programul care l-am auzit și eu că se va pune în vigoare prin online, prin nu știu ce. Eu consider că va fi un dezastru la nivel național. Mulțumim încă o dată pentru aceste lucruri extrem de interesante. Toate cele bune, domnule Nelu Pavel. Primă și respect și eu vă mulțumesc. Propun să mergem în zona Brașovului. Schimbăm locul. Și să vorbim cu Ionuț Androne, coordonatorul Partidei Romilor, filiala Brașov. Bun venit, domnule Androne. Bine v-am găsit. Alături de mine este Sorin Sandu, salut, colegul Ionuț, meu. Salut, îmi permis să te tutuiesc pentru că noi ne-am mai întâlnit în emisiune și ne-am tutuit. Salut, Sorin. Bun, Ionuț, cum stau lucrurile la filiala Brașov, cum stau lucrurile cu romii de acolo în aceste condiții? Și am tot discutat această temă de-a lungul întregii emisiuni și cu riscul de a ne repeta și de a repeta întrebarea, în condițiile cele mai concrete și cele mai recente explozii a prețurilor la gaze, la electricitate, dincolo de faptul că ne aflăm în această pandemie, ca și cum, iată, parcă să se împlinească acele proverbe care spun că o nenorocire nu vine niciodată singură. Care e starea de spirit acolo la voi, în comunitate? Da, vreau să încep prin a mă lega de proverbul ăsta de care spui, pentru că, da, așa se spune, că nicio nenorocire nu vine niciodată singură, dar în același timp oamenii care ne conduc au puterea de a schimba lucrurile astea. Ceea ce, în afară de inițiativa legislativă a deputatului Cătălin Manea, susținerea colegilor lui, n-am văzut alte reacții deocamdată și că mă întrebai de Brașov. La Brașov lucrurile nu s-au diferit. De ce îți spun asta? Știi că mie îmi place să dau exemple concrete. Chiar ieri a venit cineva la noi la birou cu întrebarea și cu o factură la gaz și ne spunea, dom'le, mie mi-a venit acum factura la gaz 150 de lei. Ce mă fac dacă ea se dublează? Pentru că asta m-a auzit la televizor că se va dubla și mi-e teamă. Ce o să fac în momentul în care mi se dublează prețul de acum, pentru că suntem în luna septembrie și încă nu am dat drumul la centrală, să spunem. Ce o să mă fac dacă o să-mi vină aproape de 4-500 de lei factura în luna decembrie sau în luna ianuarie sau chiar în luna noiembrie, pentru că se anunță vreme sfârșitoasă. Ce o să fac? Pentru că eu câștig 1.500 de lei, am 2 copii și ce o să mă fac când factura va veni 30% din venitul pe care eu l-am și vorbim doar de factura la gaz aici. Și ce răspuns ai dat, Ionuț? I-am spus că nu știu și am spus că nu sunt în măsură eu să îi dau un răspuns pe tema asta. Mi-a fost teamă, Sorin, sincer să spun, să îi fac previziuni, pentru că știm în ce situație instabilă se află România din punct de vedere politic acum. Și nu cred că lucrul ăsta se va rezolva într-un mod pozitiv pentru populația din România în următoarea perioadă, doar dacă subliniez, cei care ne conduc lasă la o parte
toate mizerile pe care le conduc acum și se vor afecta cu adevărat spre nevoia comunităților, cu precădere spre nevoia comunităților sărace, vulnerabile, care cred că majoritatea sau cel puțin mare parte dintre aceștia se află în situația în care probabil facturile de energie electrică și gaze naturale va reprezenta undeva la 60-70% din veniturile lor. Să nu mai vorbim de nevoia de medicamente, nevoia de mâncare, nevoia de investiții în ceea ce înseamnă învățătura copiilor și alte nevoi curente pe care și noi și toată lumea le are. Ce se întâmplă în momentul respectiv? Ce putem noi să facem ca organizație? Nu putem decât să informăm la zi pe oamenii din comunitate, oamenii care ne trec pragul sau prin vizitele pe care noi le facem în acțiunile pe care le avem și le derulăm în perioada aceasta, și să informăm pe oameni privire la schimbările care au loc cu adevărat, pentru că avem informația direct de la deputatul nostru, de la sediul central al partidei, care ne spun tot timpul ce modificări legislative sunt. Vorbim de o țară ca România, unde salariul minim pe economie este 1400 și ceva de lei, și imaginează-ți dacă peste 30% din populația României are acest venit, imaginează-ți ce ar însemna o factură sau cum unor facturi de 4, 5, 700 de lei doar la cele două utilități despre care vorbeam, ce ar însemna să le rămână mai puțin de jumătate din venitul lunar pentru celelalte cheltuieri. Asta ar însemna că oamenii de rând muncesc pentru a plăti factura la gaz, la energie electrică și celelalte utilități și le mai rămân 30-40% să supraviețuiască. Asta ne înseamnă că noi muncim ca societățile comerciale care ne furnizează nouă gaze naturale și energie electrică, înseamnă că ei vor trăi 100% din ceea ce noi achităm, lucru care nu mi se pare absolut deloc normal. Și nu știu, sincer, nu știu cum vom trece cu toții de iarna aceasta. Am înțeles. Mulțumesc, Ionuț, îți mulțumim pentru intervenția ta și pentru lucrurile interesante pe care ni le-ai spus, ni le-ai povestit de acolo, de la Brașov. Vă mulțumesc și eu. Toate cele bune. Da, cam asta a fost. Am luat pulsul României astăzi prin prisma comunităților de romi, a unor reprezentanți ai comunităților de romi, și nu este un puls tocmai de om sănătos. Și mesaje optimiste nu vedem în acest moment, în care, până la urmă, și din punct de vedere politic, Sorin, ne aflăm într-o situație, zic eu, de criză. Ne vedem data viitoare, nu? Ne vedem informații despre rom. În ediția viitoare, Sorin, și ne luăm la revedere de la telespectatori, nu înainte de a urmări ultima parte a emisiunii noastre, unde mai puteți vedea activitățile Partidei Romilor în anumite județe ale țării. Până data viitoare, noi vă spunem toate cele bune. Un weekend liniștit. Toate cele bune. Săptămâna trecută, la Târgu Mureș a avut loc întâlnirea regională a organizațiilor Partidei Romilor Pro-Europa din Ardeal. Reprezentanții organizației din județele Maramureș, Satu Mare, Bihor, Sălaj, Arad, Cluj, Sibiu, Brașov și Covasna s-au întâlnit cu deputatul minorității rome Cătălin Manea, coordonator al Partidei Romilor în regiunea Ardeal, și au discutat principalele probleme și nevoi ale romilor din fiecare județ, dar și agenda acțiunilor viitoare. Bineînțeles, între cele mai mari probleme ridicate se numără începutul de an școlar în condițiile pandemiei, dar și criza economică, creșterea prețurilor la energie, gaze și alimente fiind o provocare majoră în comunitățile de romi. În acest context, în cadrul întâlnirii s-au stabilit o serie de intervenții urgente necesare la nivel local. Nu în ultimul rând, deputatul Cătălin Manea și liderii Partidei Romilor din județele ardelene au discutat despre pregătirea și implicarea Partidei Romilor Pro-Europa în recensământul populației și locuințelor de anul viitor. Tot în Ardeal, o delegație a Partidei Romilor a Organizației Centrale a vizitat comuna Lăslea din județul Sibiu. La acțiune au participat președintele Partidei Romilor din Sibiu, domnul Duca Petru, primarul localității, domnul Ioan Onea, dar și președintele Partidei Romilor Lăslea, reales în funcție, Jungle Iosif. Vizita a prilejuit o analiză a situației romilor din localitatea, unde colaborarea între autorități și reprezentanții Partidei Romilor demonstrează că lucrurile se pot schimba în bine. La Lăslea fiind construite 40 de locuințe
locuințe sociale destinate romilor și fiind implementate proiecte de modernizare a localității prin care este asigurată echitatea socială. După o nedorită întrerupere în anul 2020 din cauza pandemiei, Festivalul Romilor din Satu Mare și-a continuat tradiția și anul acesta, filiala Partidei Romilor a organizat cu succes cea de-a 10-a ediție. Aproximativ 200 de persoane s-au bucurat de evenimentul găzduit la sediul Partidei Romilor din Satu Mare, la care au fost invitate 4 formații de dansuri și 4 trupe de muzică tradiționale rome. Evenimentul a reunit reprezentanții comunității din întreg județul, membrii ai organizației de tineret a Partidei Romilor Satu Mare, condusă de președintele Zsolt Goza, și invitați de seamă, între care primarul municipiului Satu Mare, ori președintele Consiliului Județean. Inițiat acum 11 ani ca un eveniment internațional, ce a beneficiat de-a lungul timpului de participarea unor prestigioși artiști din Ungaria, Cehoslovacia și Ucraina, festivalul are ca principal scop promovarea muzicii, dansului și tradițiilor rome. Președintele Partidei Romilor Satu Mare, Horvat Ignat, a subliniat că ediția aniversară din acest an a fost derulată doar la nivel național, cu respectarea tuturor măsurilor în vigoare, din dorința de a continua această tradiție culturală și pentru a realiza o întâlnire specială între seniorii și tinerii organizației Partidei Romilor din județ. Și în județul Vâlcea, Partida Romilor a organizat un eveniment de amploare pentru promovarea tradițiilor rome, intitulat Caravana Culturală a Romilor din Vâlcea. La acțiune, alături de membrii organizației județene Vâlcea a Partidei Romilor, a participat și Iulian Paraschiv, directorul Agenției Naționale pentru Romi. De asemenea, reprezentanții Partidei Romilor Vâlcea au realizat o serie de vizite în comunitățile din teritoriu, derulând acțiuni de organizare și reorganizare a filialelor locale, un bun prilej pentru a afla problemele cu care se confruntă romii și pentru a găsi împreună cu oamenii soluții pentru rezolvarea acestora. În regiunea Sud-Muntenia, reprezentanții Partidei Romilor din județul Giurgiu s-au reunit într-o ședință a Consiliului Director, în care au fost discutate organizarea filialelor locale, proiectele viitoarelor acțiuni și implicarea liderilor în acțiunile dedicate comunităților de romi. Alături de președintele filialei Partidei Romilor Giurgiu, Mihăiță Grigore, la eveniment au participat și reprezentanții echipei președintelui Nicolae Păun, coordonator al regiunii Sud-Muntenia. În această săptămână, echipa de la București a mai susținut o vizită de lucru în județul Argeș, la Câmpul Lung. Aici s-au reunit într-o ședință de reorganizare a sucursalei lideri ai Partidei Romilor din Bughea de Sus, Lerești, Berevoiești, Cetățeni, Dragoslavele, Valea Mare, Pravăț și președintele filialei Câmpul Lung, Neagoe Marian. Discuțiile au pus accent pe nevoile comunității, un subiect special abordat fiind domeniul educației. Nu știu că ați văzut și la emisiunea noastră pe care o avem sâmbătă, partea de implicare în educație și mai ales vorbim de școala profesională. Noi de vreo 10-12 ani și noi când vorbim de noi, vorbim de partea de asociația Partida Română, vorbim de București, la inițiativa domnului președinte Nicolae Păun, avem un parteneriat cu Colegiul CECOM care are o ofertă foarte reală pentru comunitățile noastre. Și când vorbesc foarte reală, adică vorbesc că ia copilul, înscrie, îl bagă la școală, învață 3 ani de zile o meserie și vorbim de fizerie, coafură, manicură, pedicură, mecanică, auto, partea de horeca, de bucătar, de ospătar, de bijutier, de electrician, auto, și vorbim în sensul că aducem copiii către ei, le facilitează, că vorbim de colegiul CECOM care e privat, jumătate privat, le facilitează și taxele și chiar anul ăsta, și vorbim de 3 ani încoace, domnul președinte chiar susține înscrierea lor la colegiul CECOM, în toate campaniile pe care le-am avut, noi dăm recomandarea și acum respectiv SOS copiilor. Și noi chiar lucrăm cu ei. Îi învățăm să aibă o meserie și susținem pe partea și de educație financiară și de educație antreprenorială. Adică noi le facem un viitor. Acum, cum contribuim noi? Dar noi le arătăm drumul. Așa le place să spunem, le arătăm drumul. Și acum, domnilor, cu ce putem să ieșim în față într-o comunitate? Că noi nu suntem statul român. Să le dăm ajutoare, să le dăm case, să le facem canalizare. Noi investim în copiii lor, în educația lor.
În zona Moldovei, coordonatorii regionali de la Organizația Centrală, împreună cu președintele Asociației Partida Romilor Pro-Europa din Rădăuți, Florin Walter, și Constantin Leonard, consilier local în Dolhasca, s-au deplasat în localitatea Vicovul de Sus, în județul Suceava. Problemele romilor din localitate sunt legate de racordarea la energie electrică, lipsa infrastructurii, situația nedefinitivată a actelor de proprietate și mai ales nivelul de abandon școlar. La această vizită a fost prezent și primarul localității Vicovul de Sus, Vasile Iliuț, care a discutat în teren cu oamenii și, împreună cu reprezentanții Partidei Romilor, au stabilit consolidarea unui nou parteneriat pentru următorii 4 ani în vederea rezolvării acestor probleme acute din comunitățile de romi. Rămânem în zona Moldovei, unde echipa Partidei Romilor sucursala Vaslui, alături de coordonatorii regionali de la București, au participat la alegerea noului președinte al Partidei Romilor din orașul Negrești. Reprezentant al unei noi generații, tânărul președinte Elvis Lupu, care este și consilier local în cadrul primăriei Negrești din partea Asociației Partida Romilor Pro-Europa, are proiecte ambițioase pentru comunitatea de romi. Educația, dezvoltarea comunitară, proiectele de infrastructură și dezvoltarea relațiilor cu autoritățile fiind doar câteva dintre obiectivele pe care și le propune ca reprezentant al comunității de romi. La solicitările primite din partea comunității din Gârceni, reprezentanții Partidei Romilor din Vaslui, însoțiți de coordonatorul regional Daniel Vasile, prim vicepreședinte al Partidei Romilor, au revenit de urgență în comună pentru a rezolva problema transportului școlar. Oamenii s-au plâns că elevii romi nu beneficiază de acest serviciu oficial asigurat și sunt nevoiți să străbată 5 km pe jos până la școală. În urma discuțiilor purtate cu primarul localității, cu sprijinul consilierului de etnie romă local, a fost obținută promisiunea rezolvării acestei probleme stringente, iar cât de curând urmează să înceapă și asfaltarea ulițelor către comunitatea romă din Gârceni. Acțiunea Copilăria Unește România, organizată de sucursala sectorului 5 a Partidei Romilor Pro-Europa, a reușit să aducă zâmbete pe chipurile copiilor prin organizarea unor activități interactive, finalizate prin înmânarea unor premii constând în ghiozdane și rechizite școlare. Noi, Asociația Partida Romilor Pro-Europa, sucursala sector 5, am desfășurat pe toată perioada vacanței de vară întreceri sportive, concursuri pentru a stimula pe copiii din sectorul 5. Împreună cu Consiliul Director al sucursalei sectorului 5, astăzi vom premia copiii care au participat cu ghiozdane, rechizite școlare. Ce s-a ocupat concret de ei? Cine i-a organizat în acțiuni și la... Consiliul Director al sectorului 5, sucursala sectorului 5, sub urmarea domnului președinte Nicolae Păun. Ne-am hotărât ca noi, Consiliul Director, să punem mână de la mână, să facem acest gest. O bucurie copiilor începând cu anul școlar. Cum au primit copiii această acțiune? V-a fost greu să-i strângeți, să-i organizați, să-i disciplinați? Colegii mei au mers din casă în casă și au întrebat pe la diversi cetățenii, sector, copiii care sunt defavorizați. Nu a fost foarte greu că sunt 80% sunt defavorizați. Facem un apel la cei care nu sunt încă la noi și rugăm frumos să vină la sediul nostru, Partida Romilor, să îi ajutăm cu ceea ce și ne stă în nouă putință, ca să putem să îi oferim spre școală, să îi îndrumăm ca să vină cât mai mulți și să fie, să înscriem. Luând în considerare situația pandemică, membrii sucursalei sectorului 5 au luat toate măsurile de prevenție necesare desfășurării activităților. Astfel, copiii cu vârsta cuprinsă între 7 și 14 ani au putut participa la aceste activități organizate pe toată perioada verii. Aceștia au fost grupați pe zile și pe echipe, potrivite cu personalitatea și inclinația fiecăruia. Care a fost rolul tău concret în această acțiune? I-am ajutat să deseneze, să picteze, am cunoscut copii minunați, educați, care voiau cu adevărat să facă ceva și au dat silința. Chiar îmi doresc să-i ajut pentru că văd că vor să facă ceva.
vreau să îi motivez pe copiii de aici care vin și să se întoarcă cu fața către educație, să-și urmeze visele, cariera lor. Atât copiii cât și părinții s-au bucurat de această oportunitate oferită de Partida Romilor Pro Europa, reprezentând pentru mulți dintre ei un sprijin la început de an școlar. La ce activități ai participat? Am pictat și ne-am jucat cu toți copiii aici. Și ce ai primit astăzi? Un ghiozdan. Cum ați primit această acțiune la care a participat băiatul dumneavoastră? Foarte bine, cu căldură, întotdeauna bucuroși de cadouri, de activitățile care au parte copiii noștri prin Partida Romilor și întotdeauna vom fi alături de ei. Ținând cont că a fost pandemie, au fost închiși în casă, acum au petrecut, au colorat, au pictat, au alergat. Cum te numești? Mă cheamă Alexandru Patricia Maria. Ce clasă ai trecut, Maria? A doua. Te-ai bucurat de ceea ce s-a întâmplat aici, de activitățile la care ai participat? Da. Și ce ai primit astăzi? Am primit rechizite și un ghiozdan nou. Ești bucuroasă că te reîntorci la școală? Da. Aveți un mesaj de transmis celor care v-au oferit aceste daruri? Da, le mulțumim din suflet. Ne este de mare ajutor, mai ales la situația care suntem noi acum la început de an școlar. Toate sunt scumpe. Părinții nu pot să facă față situației și atunci le mulțumim din suflet pentru ajutorul dat. Cei 150 de copii care au beneficiat de ghiozdane pline de rechizite și au manifestat entuziasmul de a participa la activitățile viitoare, iar organizatorii au reușit să ofere copiilor imboldul de a merge la școală.